Da, am revenit în studio, doamnelor și domnilor, și acum ne conectăm în direct cu regizoarea Olga Lukovnikova. Sper că ne vedem, ne auzim. Ea este una dintre câștigătoarele unui concurs lansat de o companie europeană de producție a filmelor și a obținut, va beneficia de 150.000 de euro pentru realizarea primului său documentar. Olga, bună seara, te salutăm cu mare drag și îți mulțumim pentru că ai acceptat să discutăm astăzi. Bună seara! În primul rând, aș dori să concretizez că totuși nu este o companie europeană, ci fond al Consiliului Europei. Super, mersi! Și în al doilea rând, că nu eu voi beneficia, ci filmul. Așa! N-am nicio atribuție la acești bani, ci ei vor merge la companie, la companiile de producție, pentru că este o coproducție dintre patru țări. Okay. Și vor merge pentru producția filmului. Așa, deci să intrăm direct în pâine și să ne povestești toată istoria din spate despre participarea ta la acest, participarea voastră la acest concurs, despre documentarul pe care vreți să-l realizați. Deci, cum e? Cum stau lucrurile, de fapt? Deci, acest film s-a început cu aceste scrisori. Sunt niște scrisori care au mai mulți ani decât mine. Și au fost scrise de bunica mea din Ural, care, cu părere de rău, a murit cu 2 ani înainte ca să mă nasc eu, în anul 1989, atunci când Uniunea Sovietică a început să se destrame. Eu m-am născut 2 ani mai târziu și am găsit aceste scrisori în arhiva tatălui meu abia în 2019, când am început să descoper fotografiile și bunicii mele. Și în aceste scrisori ea scrie despre viața ei din Ural, care era foarte complicată, plină de deficite, de depresie. Ea stătea pe pastile calmante foarte puternice. Și citind aceste scrisori și testimoniile ei, am început să mă întreb despre istoria familiei pe care nu o cunosc. Astfel, în 2021, abia am făcut prima mea călătorie spre Ural să-mi cunosc familia. Și așa a început cercetarea asupra filmului dat. Ce fain. Acum sunt în producția filmului. Filmul va fi gata în 2025, deci suntem în producția intensivă a filmului. Așa. Ce scrie mai exact bunica ta în aceste scrisori? Mai exact veți cunoaște din film, sper că să-l vedeți, dar posibil ar trebui să mai adaug că este un film produs de 4 țări. Da. Țara principală de producție este Belgia, pentru că aici mă aflu la moment și aici fac un doctorat, care de asemenea este legat de acest film, pentru că tema doctoratului este memoria și traumele din spațiul post-sovietic. Și Belgia este țara principală care produce acest film, dar totodată este cu producție și cu Moldova, și cu România, și Olanda. Deci am prezentat acest film în Moldova în iunie 2023. Am fost împreună cu producătorul din Belgia și aș zice că producția unui film nu este doar despre istoria filmului, dar și despre descoperirea unor țări, pentru că astfel el devine și o virigă de legătură dintre toate aceste patru țări care colaborează asupra filmului. Noi am aplicat la Euroimage, fondul a Consiliului European, în septembrie. Atunci nu aveam încă răspuns de la fondul din România și eram foarte îngrijorați dacă vom fi acceptați sau nu. De aceea, pentru mine este un mare suport, pentru că este debutul de lung metraj al meu. Am mai făcut documentare, însă scurte, și acesta este o lucrare mult, mult mai amplă. Doar ca să vă dau o explicație ce înseamnă să faci un lung metraj documentar pentru mine, iată, aceste cărți le-am citit doar pentru a scrie scenariul. Wow. Și mai urmează încă multe, este doar o parte din ceea ce stă la calea acestui scenariu. Și totodată, posibil, despre care sunt punctele cele mai complicate în lucru unui documentar.
Este că, cum și v-am menționat, prima mea călătorie a avut loc în 2021 în Rusia, care a fost total finanțată de mine, de fapt, de premiile din filmul meu precedent. Și abia acum am început să primim bugetul pentru producția filmului, dar până atunci, 3 ani de zile, am lucrat asupra filmului fără nicio finanțare și abia acum este producția filmului. Deci a fost un proces foarte complex și complicat. Olga, când se așteaptă să înceapă producția propriu-zisă, filmările, unde vor avea loc și cu cine credeți că veți colabora? Nu știu, dacă aveți deja niște nume, poate de actori sau nu știu. Este un documentar. De ce nu avem actori în film? Avem doar oameni reali. Și este un film personal despre bunica mea, de aceea eu sunt una din principalele protagoniste ale filmului și familia mea. Este un film de la prima persoană, care tot mai multă atenție are la festivalurile de film internaționale. De recent a venit din Amsterdam de la film internațional de filme documentare și acolo tot un film personal din Armenia a câștigat premiul principal, care îl chiar sfătuiesc să privească cine are posibilitate, 1489 se numește. Dar despre film. Producția oficială a început în iunie acestui an. Filmările au loc în 4 țări diferite, în Ural, în Rusia, și documentează călătoria mea din Europa în Rusia pentru prima oară, pentru a descoperi familia și istoria familiei mele, care este plină de secrete, pentru că Ural nu este cea mai plăcută regiune unde se trăiește și o parte din familie a fost luate toate bunurile și a fost trimisă în Ural, deci este plină de secrete pe care eu încerc să le descoper ca să mă înțeleg pe mine însumi, dar și trecutul nu din cărți, mai ales din cărți sovietice unde a fost manipulată, ci prin istoria familiilor, care tot este fragmentată. Dar în ele încerc să înțeleg despre cine sunt eu și care sunt trăirile mele interioare despre care posibil nu le cunosc. Totodată filmările au loc și în Moldova. Producătorul din Moldova este Virgiliu Marcinianu, compania OVH. Pentru mine era foarte important ca numele el să fie și producătorul filmului, pentru că el este directorul festivalului Cronograf, care era, sper și să mai fie, unul din cele mai importante festivaluri de filme documentare din Moldova. Și acolo, în 2012, am văzut pentru prima oară în viața mea un film de scurtmetraj filmat de mine pe marele ecran. Pentru mine, probabil, acesta era cel mai important eveniment din viață, mai important decât orice premiu. Totodată filmările vor avea loc în Belgia, unde sunt eu și unde se află acum arhivele bunicii mele. Am luat aici și o fotografie să vedeți pe bunica mea. Așa, vedeam, da. În film eu fac foarte multe asocieri cu viața ei, pentru că suntem un pic, asemănăm și vizual, în orice caz, asta ceea ce mi-a spus tatăl meu din copilăria mea. Și filmările a patra țară este Spania, unde sunt la moment părinții mei. Am înțeles. Olga, cum ai cunoscut-o tu pe bunica ta din aceste scrisori? Am cunoscut-o ca o fire destul de controversată, să fiu sinceră, care își iubea foarte mult copiii și familia, dar totodată care era foarte dură. Era un adevărat homo sovieticus care dorea perfecțiune în tot și probabil anul 89 era și anul atunci când s-au deschis multe paranteze și multe uși din istorie care au fost închise și care i-au dărâmat multe idealuri în care ea credea. Tu ziceai că observ și niște asemănări. Ele sunt doar la nivel de înfățișare sau și comportamental? Este greu să înțeleg dacă avem asemănări în comportament, pentru că totuși eu personal n-am cunoscut-o, dar ceea ce eu încerc să înțeleg în aceste scrisori și în această călătorie și prin acest
e să o înțeleg, să înțeleg viața, dar și pe ea ca personalitate. Și dacă am înțeles eu bine, preconizați ca până în anul 2025 să putem viziona filmul. Da, exact. Acum urmează o perioadă dificilă de finisare a filmărilor și la început de 2024 vom începe montajul filmului, reviziunea tuturor materialelor pe care le-am filmat până acum. Sper să dureze acest proces până toamnă, ca filmul la începutul anului 2025 deja să iasă pe marele ecran, pentru că cred că este foarte important să vorbim despre acest trecut, despre care totodată e foarte mult scris, dar totodată mai rămân multe lacune despre care nu cunoaștem. Și pentru mine este cel mai important să înțeleg cum acest trecut afectează generația mea de acum. Da, știu ce zici. Uite, Olga, poate e prea devreme să te întreb, dar ai și alte idei, alte proiecte care cumva așa se plimbă prin capul tău, să lucrezi și la altceva? Eu recent am finisat un scurt metraj, deja aștept, îl transmitem la festivalul și deja aștept noutăți. Este tot un film, iarăși filmat în rural, într-o zonă secretă. De fapt, în 57 era primul dezastru radioactiv despre care foarte puțin se cunoaște și care era ținut în secret. Era tot atât de mare cât și Cernobâl, dar se ținut secret pentru că acolo se efectuau bombe atomice. Și până acum oamenii care trăiesc acolo nu prea vorbesc în fața camerei și ca un fel, ca un mic disclaimer, după două zile de filmare am fost arestată de KGB, wow, local din Rusia, și a fost așa o experiență destul de complexă, pentru că nu puteam nici filmul să-l finisez, nici să mă duc înapoi, nici să găsesc pe cineva să filmeze în locul meu, dar totodată această regiune care este în film, da, este punctul cel mai mult monitorizat din spațiu de sateliții americani. Wow. Deci tu două zile nu te-ai gândit cum să fie eliberată, dar cine să filmeze în locul meu, da? Eu corect am înțeles. Și este un film de 20 de minute, dar eu 2 ani m-am gândit cum să-l finisez. Wow! Dar unde și când îl puteam urmări? Pentru că eu cel puțin am rămas curioasă, chiar vreau să-l văd. La moment este un secret, pentru că eu deja știu unde va avea loc premiera, dar voi comunica posibil într-o lună, pentru că nu pot vorbi despre asta public până ce festivalul nu publică, da, informația. Da, deci într-o lună așteptăm încă o noutate de la tine, scurt metraj despre acea zonă. Corect. Da, dar am foarte multe idei, mai lucrez încă la un lungmetraj despre mai multe istorii combinate cu altă regizoare din Moldova, care e regizoare de animație, deci sunt multe proiecte asupra căruia am toată inspirația să continui să lucrez. E fantastic ce reușești să faci, pentru că îmi dau seama că îți fură atâta timp toate aceste proiecte, dar sunt lucruri foarte importante și trebuie să vorbim cât mai mult despre aceste lucruri. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru acest dialog, pentru aceste informații și mult succes, multă inspirație și multă răbdare, pentru că după mine partea asta de post-producție e cea mai complicată și... Producția e mult mai complicată. Să primești banii pentru un film de documentar, de lungmetraj, asta e cel mai complicat. Atunci când sunt deja resurse, merge partea complexă, dar deja plăcută. Am înțeles. Mersi tare, tare mult, Olga, și mult succes în tot ceea ce îți propui. Mersi mult și o seară bună să aveți. Mulțumesc, la fel. Mersi.